Coronavirus. Urmărind în ultima săptămână canalele de mass media și social media, am putut să constat cu stupoare cum panica crește exponențial de la o oră la alta față de temutul coronavirus. Denumirea sa științifică este nCovid-19. Cu toții știm tehnicile canalelor mass media pentru obținerea unui rating mai mare, acelea de a induce în eroare populația care are cunoștințe medicale limitate, furnizând un subiect de tipul senzaționalului, care din nefericire a creat un val de panică masivă. Pentru a informa corect populația și pentru a calma spiritele, vom prezenta într-un mod imparțial și științific epidemia de coronavirus cu ajutorul datelor obținute de pe site-ul Organizației Mondiale a Sănătății. Coronavirusurile sunt o familie de virusuri care provoacă o serie de patologii, de la banală răceală până la sindromul respirator al Orientului Mijlociu, Middle East Respiratory Syndrome, transmis de la dromader la om, sindrom respirator acut sever, transmis de la o specie de pisică sălbatică la om, și noul coronavirus, nCovid-19, care a fost identificat recent la om în Asia. Simptomatologia indusă de coronavirusuri include, în formele ușoare de îmbolnăvire, febră, tuse seacă, respirații scurte și dificile, adică dispnee. Formele severe apar de obicei în cazul persoanelor cu un sistem imun deficitar ce asociază alte patologii, cum ar fi afecțiuni cardiovasculare, patologii respiratorii, boli renale, și includ o simptomatologie și complicații severe precum pneumonii, bronhopneumonii, sindrom respirator acut, insuficiență renală și chiar deces. Printre recomandări, în ceea ce privește răspândirea și îmbolnăvirea, cele mai importante sunt spălatul pe mâini în mod corect și regulat, acoperirea nasului și a gurii în momentul când tușiți sau strănutați cu ajutorul unei batiste de hârtie sau a cotului, prepararea termică corectă a alimentelor de proveniență animală, evitarea aglomerărilor și a contactului cu persoane ce manifestă o simptomatologie specifică. Primul caz raportat de coronavirus a avut loc în data de 31 decembrie 2019. Situația actuală în cifre, conform Organizației Mondiale a Sănătății, în data de 28 februarie 2020, este următoarea. Cazuri confirmate la nivel global, 83.650. În afara Chinei sunt confirmate 4.961 de cazuri, cu un total de 2.858 de decese la nivelul celor 52 de țări afectate, din care rezultă o rată de mortalitate de aproximativ 3,4%. Am decis să vă răspundem la cele mai frecvente întrebări despre coronavirus. Ce este coronavirusul și cum se manifestă? Coronavirusul este un agent patogen care determină o boală infectocontagioasă asemănătoare virozei respiratorii. Cum se manifestă boala? Pacienții pot fi asimptomatici sau pot prezenta o simptomatologie ce se dezvoltă treptat și cuprinde febră, fatigabilitate, adică oboseală, tuse seacă, congestie nazală cu rinoree, diaree. Aproximativ 80% dintre pacienți se vindecă fără sechele și fără a avea nevoie de tratament specializat. 1 din 6 pacienți poate dezvolta o formă mai severă a bolii, în special cei cu patologii asociate, precum hipertensiune arterială, bronhopneumopatie obstructivă cronică, astm, diabet și insuficiență renală, fiind mai predispuși la apariția complicațiilor datorită sistemului imunitar scăzut.
Din totalul cazurilor raportate global, decesele reprezintă la momentul actual aproximativ 3,4%, procent asemănător cu gripa sezonieră, majoritatea survenind în rândul persoanelor vârstnice. Cum se răspândește acest nou virus? Infecția virală se răspândește de obicei de la om la om prin intermediul unui purtător care tușește, eliminând picături ce conțin încărcătură virală. Acestea ajungând pe suprafața feței sau a mâinilor unui om sănătos, motiv pentru care se recomandă evitarea aglomerațiilor și păstrarea unei distanțe minime de 1 metru față de persoanele care strănută sau tușesc. Transmiterea indirectă se realizează prin atingerea obiectelor și atingerea ulterioară a feței sau a mucoaselor cu mâinile contaminate. Calea de contaminare fecal-orală nu a putut fi susținută 100%, fiind totuși demonstrată doar în anumite cazuri, fapt pentru care spălarea mâinilor după folosirea toaletei și înainte de masă reprezintă o prioritate. Cum te poți proteja pe tine și pe cei din jur, prevenind astfel răspândirea lui? Spălați-vă pe mâini în mod regulat, cu apă și săpun sau soluții antiseptice pe bază de alcool. Păstrați o distanță de cel puțin 1 metru între dumneavoastră și persoanele care tușesc sau strănută. Evitați aglomerațiile. Evitați să vă atingeți fața, gura și nasul fără spălarea mâinilor în prealabil. Asigurați-vă că atât voi cât și cei din jurul vostru respectă regulile de igienă prin acoperirea nasului și gurii cu o batistă de hârtie sau cotul atunci când strănută sau tușesc, urmată de aruncarea imediată la coșul de gunoi a batistei folosite și spălarea pe mâini. Rămâneți la domiciliu dacă nu vă simțiți bine. Dacă prezentați febră, tuse seacă și dificultăți de respirație, anunțați imediat autoritățile prin sistemul de urgență 112 și urmați instrucțiunile acestora. Sunt antibioticele eficiente în tratarea coronavirusului? Nu. Antibioticele nu sunt utile în tratarea coronavirusului. Antibioticele au ca spectru de acțiune bacteriile. Fiind vorba despre un virus, acestea nu sunt utile nici în tratarea bolii și nici în prevenirea ei. Nu trebuie să utilizați antibiotice fără prescripția unui medic. Acestea se vor utiliza doar în cazul infecțiilor sau suprainfecțiilor bacteriene. Care este tratamentul pentru coronavirus? Momentan, pacienții infectați cu coronavirus beneficiază de tratament simptomatic și suportiv. Până la momentul actual, nu există un vaccin sau medicație antivirală specifică, acestea aflându-se încă în faza de teste clinice. Sunt nCovid-19 și SARS identice? Nu. Aceste două virusuri sunt doar înrudite genetic, aparținând aceleași familii de virusuri, dar sunt diferite, SARS având o rată de mortalitate mai mare față de nCovid-19, dar și o rată de contagiozitate mult mai mică. Ar trebui să purtăm măști pentru a ne proteja? Organizația Mondială a Sănătății recomandă purtarea măștilor doar de către personalul medical, îngrijitori ai persoanelor suspecte sau bolnave și de către cei care prezintă simptomatologie respiratorie pentru a evita risipirea inutilă de resurse și folosirea incorrectă a acestora. Cum se poartă corect o mască? Înainte de a atinge masca, spălați-vă pe mâini corect cu apă și săpun sau soluții antiseptice pe bază de alcool. Inspectați masca în vederea eventualelor defecte, fisuri, găuri. Orientați masca cu banda metalică în sus și fața colorată spre exterior. Aplicați masca pe față, iar cu ajutorul firului metalic, pensați masca la nivelul nasului, astfel încât aceasta să fie fixată ferm. Asigurați-vă că masca acoperă corect nasul, gura și bărbia, trăgând ușor în jos de marginea inferioară. După utilizare, desprindeți cu ajutorul mâinilor elasticul din jurul urechilor, asigurându-vă că masca nu va atinge fața sau hainele, evitând astfel contactul cu posibila suprafață contaminată a măștii. Aruncați masca în coșul de gunoi.
Spălați-vă pe mâini cu apă și săpun sau soluții antiseptice pe bază de alcool. Cât durează perioada de incubație a bolii? Perioada de incubație reprezintă timpul scurs din momentul contactului infectat până la apariția simptomatologiei. Aceasta poate dura între 1 și 14 zile, cel mai frecvent constatându-se o perioadă medie de incubație de 5 zile. Puteți contracta infecția de la animalul de companie? Până în acest moment, nu există dovezi care să ateste faptul că animalele de companie, precum câinele sau pisica, ar putea fi purtătoare ale noului coronavirus. Cât timp supraviețuiește noul coronavirus pe suprafețe? Nu există încă studii care să ateste cu certitudine acest fapt, dar noul coronavirus nu diferă cu mult de celelalte tipuri din această familie, însemnând că poate supraviețui pe suprafețe de la câteva ore la câteva zile în funcție de condițiile de mediu, temperatură, umiditate, tipul suprafeței. Dacă considerați că o suprafață ar putea fi infectată, este de ajuns să o ștergeți cu soluții dezinfectante obișnuite și să aveți o igienă riguroasă a mâinilor. Este sigur să primiți colete din zonele afectate de coronavirus? Da, este puțin probabil să vă infectați prin intermediul unui colet, dată fiind perioada de tranzit a coletului, rezistența scăzută a virusului și faptul că acel colet este transportat și manipulat în diferite condiții de mediu. Ce nu ar trebui să facem? Purtarea mai multor măști, tabagism, automedicația cu antibiotic. Dacă veniți dintr-o zonă cunoscută cu epidemie de coronavirus sau intrați în contact cu o persoană ce vine din regiunile epidemice, anunțați de îndată autoritățile și urmați instrucțiunile. În cazul în care prezentați febră, tuse seacă și dificultăți respiratorii, sunați imediat la numărul unic de urgență 112 și respectați toate instrucțiunile primite.